Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Gala s-a desfășurat cu amestecul obișnuit de lumini, aplauze și discursuri, dar o singură privire a fost suficientă pentru a fura lumina reflectoarelor de la orice altceva. Halil Ibrahim, impecabil în costumul său închis la culoare, a rămas așezat cu o seninătate aparentă care nu a convins pe nimeni. Când numele lui Zlatiroglu a fost anunțat ca fiind câștigător, o ușoară schimbare în ochii săi a trădat o emoție reprimată. Nu a zâmbit, nu a aplaudat efuziv, dar nu și-a luat ochii de la ea. A fost o privire fermă, intensă, pe care mulți au interpretat-o ca fiind cea a unei iubiri care încă nu a fost uitată. Camerele au surprins-o fără milă, iar rețelele de socializare au explodat în câteva minute. Zlatiroglu, la rândul ei, a pășit cu încredere pe scenă, dar expresia ei a afișat o rigiditate neobișnuită. Discursul a fost scurt, recunoscător, dar lipsit de orice urmă de emoție. Totuși, cei care o cunosc bine au spus că vocea i-a tremurat exact când a observat privirea lui Halil Ibrahim în public. Nu s-a menționat trecutul lor comun, nici o clipire, nici măcar un cuvânt care ar putea alimenta nostalgia. Dar uneori, tăcerea vorbește mai tare decât orice afirmație. Tensiunea plutea în aer ca o șoaptă pe care nimeni nu îndrăznea să o întrerupă. Punctul culminant a venit când Zlatiroglu a coborât de pe scenă și s-a îndreptat direct spre ieșirea laterală. Nu s-a uitat la Halil Ibrahim, nici măcar cu coada ochiului. Hotărârea din mersul său contrasta cu aura de fragilitate pe care mulți credeau că o văd în ochii lui. Halil Ibrahim nu s-a mișcat, dar expresia lui vorbea de la sine. Nu se așteptase la acel gest. Sau poate că se așteptase la el, dar nu era pregătit să-l suporte. Atunci comentatorii de divertisment au început să vorbească despre un război tăcut, un fel de luptă emoțională între doi oameni care încă simt ceva, dar refuză să cedeze. Narrativa a prins avânt a doua zi, când cei mai îndrăzneți editorialiști au început să descrie ceea ce se întâmplase ca pe o scenă dintr-un film nescris. Mulți au fost de acord că nu era vorba doar de mândrie, ci de o încercare disperată de a menține controlul în fața sentimentelor care încă dor. Poate iubirea să supraviețuiască sub greutatea ego-ului? Sau această tăcere reciprocă nu este altceva decât o modalitate de a proteja ceea ce a mai rămas? Au existat multe teorii, dar a existat un consens. Ceva nerezolvat era în aerul din acea cameră. Rețelele de socializare s-au polarizat. În timp ce unii fani sărbătoreau ceea ce considerau un semn clar al unei iminente reconcilieri, alții deplângeau ceea ce vedeau ca o confirmare a unei distanțe definitive. Hashtagul Diez Halil s-a urcat din nou pe scara trendurilor, însoțit de capturi de ecran, videoclipuri cu slow motion cu privirea lui Halil Ibrahim și o analiză meticuloasă a fiecărui gest. Publicul, ca întotdeauna, a căutat să găsească adevărul în cele mai subtile detalii. Și acel adevăr părea mai degrabă emoțional decât rațional. Cei mai romantici dintre ei au susținut că acea privire a fost o mărturisire fără cuvinte. Că Halil Ibrahim, în ciuda timpului și a distanței, încă o vedea ca muza lui. Că ai vedea triumful, chiar și de departe, a rămas o sursă de mândrie, dar și de nostalgie. Cei mai sceptici, în schimb, au vorbit despre profesionalism forțat, despre răni nevindecate care încă dor în public. Dar se poate simula o astfel de privire? Poate fi ascuns tremurul emoției autentice de milioane de ochi? Imaginile acelui moment au făcut înconjurul lumii în câteva ore. Portalele de bârfe, conturile fanilor și chiar și unii colegi actori și-au împărtășit impresiile. Unii au sugerat că tensiunea ascundea o posibilă reuniune, o conversație în așteptare sau poate un rămas bun neacceptat.
Singurul lucru cert este că, deși nici Halil Ibrahim, nici Slatirkoglu nu au scos un cuvânt, limbajul lor corporal a țipat mai tare decât ar fi putut spune cu replici repetate. Sunt cei care cred că amândoi sunt prinși într-o dualitate dureroasă, dragostea care încă bate și mândria care îi împiedică să o exprime. Relația lor a fost întotdeauna marcată de o intensitate aparte, de o complicitate greu de găsit în alte relații. Poate de aceea orice apariție comună, sau chiar una distantă, devine un eveniment mediatic. Pentru că toată lumea știe că ceea ce îi unește nu este simpla simpatie, ci o poveste fără sfârșit. Există și factorul a ceea ce vor spune oamenii. Amândoi sunt figuri importante, cu mii de ochi ațintiți asupra lor. Fiecare gest este analizat, fiecare cuvânt poate fi răstălmăcit. Poate de aceea au ales tăcerea ca scut. Dar problema cu tăcerea este că, în loc să reducă la tăcere zvonurile, le alimentează. Și cu atât mai mult când dragostea pare ascunsă printre rânduri. Lipsa unei poziții oficiale nu a făcut decât să crească emoția publică precum un val care mătură cu forță. În mijlocul acestei agitații, nici Halil Ibrahim, nici Slatirkoglu nu au făcut nicio declarație. Nici o publicație, nici o fotografie, nici un indiciu care să confirme sau să infirme. Dar chiar și de la distanță, drumurile lor par să se intersecteze în evenimente neașteptate. Și chiar dacă încearcă să se ignore reciproc, magnetismul dintre ei se face simțit întotdeauna. Ceea ce îi face pe mulți să se întrebe. Chiar poți să te prefaci că nu te mai doare, când inima încă își amintește. Uneori, cea mai puternică dragoste este cea care nu este strigată, cea care este conținută într-o privire. Acesta a fost sentimentul lăsat de acea ceremonie de premiere. Ceea ce nu a fost spus, ceea ce nu a fost privit deschis, a fost tocmai ceea ce a fost cel mai revelator. Pentru că nu toate legăturile au nevoie de cuvinte pentru a fi simțite. Și atunci când există o istorie comună, fiecare întâlnire, oricât de scurtă, devine o piesă a unui puzzle emoțional pe care publicul insistă să-l pună cap la capitolul. Experții în limbajul corpului au intervenit rapid, asigurându-se că microgesturile amândurora trădau nervozitate, anxietate și o tensiune emoțională evidentă. Slatirkoglu își strângea ușor buzele înainte de a vorbi. Halil Ibrahim își ajusta cravata în timp ce o privea. Mici detalii care, izolat, ar putea să nu însemne nimic, dar împreună spun o poveste mai profundă. O poveste care, pentru mulți, trăiește sub suprafață. Pentru fanii ambilor actori, această situație a fost un vârtej emoțional. Unii se agață de ideea unei a doua șanse, alții vor doar să găsească pacea, împreună sau separat. Dar toți sunt de acord asupra unui lucru, acea privire nu a fost întâmplătoare. A fost dovada că ceva încă există, că sentimentele adevărate nu dispar niciodată complet. Și pe măsură ce timpul trece, publicul va continua să aștepte acel moment în care mândria se predă în fața a ceea ce inima nu a uitat niciodată. Pascali